găsit la Zuba cu prietenul meu. Salut! Hai, stai, eu vreau să-mi iau. Nu mai se aude Zuba, e ceva. Așa îmi place să nu mi se aude jocul așa de mult. Gata, am dare. Stai, ce să-mi iau? Să știi că nu mai Liga 4-a, mă chinui să fac Liga 5-a. El e începător. Dar am luat win, maninte am luat. Da, am avut cont vechi și aveam pinguinul și panda. Bun. Nu știu. Hai, eu merg acolo, la boss. Gata, am mers la boss. Luptă. Am luptat. Gata, am luptat. Să dați like, share și subscribe. Și are și el canal. Oameni buni, like-ul. Ba nu, și abonare. Pe canalul meu. Dar cum te cheamă, zi? Mă cheamă Max. Bravo, cineva. Cred că nici oamenii nu mai rețin. Care problema? Niciuna. Să văd dacă mai filmează. Filmează. Nimeni nu o poate lua. Tony Rafa. Bă, noi trebuie să mergem în zona de reșert acolo să se strângă. Să văd. Eu mă duc în templu, poate găsesc ceva de aur. Uite. Numai să nu mor. Nu, n-am deja. Eu n-am. Ba da, mi-a dat-o. Să vă abonați și la Max 2DX nu știu cum. Zeger! K-Z-E-G-E. Nu, așa. Dar la el nu să nu dați like. Bă! Nu merită. Apropo, și eu filmez fără voce pe YouTube, pe canalul. Cred că dacă strângem 5 like-uri, facem partea a doua, cu voce, cu tot. Și dacă facem 10 like-uri, o să se apuce nu mai știu cum îl cheamă. Max Seger. Bine, Max se apucă cu voce, cu tot. Gaming Animals Adi. Poți să-mi zici Adi. Adi de la o pisicuța mea, dar a murit, sărăcuță. Păcate, dați like pe mine. Dați like pentru Adi. Opa, hai să putem. Stai să văd dacă mai... Bă, noi suntem numai... suntem 3 mai puțini. Cum îi aventura asta să vorbești cu voce pe... Nu fi prima oară. Sper că o să-mi o placă. Și el face stand-off. Ce faci? Da, nu mai postez, am dus postez PUBG. Nu ban, mai postez. Apropo, am luat ban. Dați like să fac... Am crashul la ban la cont și avea o grămadă de skin-uri. Aveam legendar, l-a văzut oamenii. Avea doar una. O legendară, arme, Zi la singurul asta. arme, dar arme din alea, pe tine. Aveam skin. Acum contul meu, mai o să vă arăt contul meu pe un episod. Ok, m-a dat contul acolo. Dacă strângem 5 like-uri, o să filmezi cu voce. Da. Să zic numărul de telefon. 044 steluță, steluță, steluță. Hai să vă pun acolo. Acum mor. Bă, de ce nu moare? Am câștigat. Bine. Am fost MVP. MVP. Apropo, pe contul ăsta mă cheamă Maximus. E de pe critical. Nu mi-a pus numele cu Maximus. Max de la un Poate cățel. canalul Maximus. Max Am primit 20 de gemuri. Nice. De Nice. la 950 de putere. Eu fac 1000 în dată. Aș vrea să fac 1000. Nu. Nu fac atâta episod. Uite cât mai am. Știi că iei bani dacă zici
Știți ce boală, nu? Să nu zic boala aia. Care, da. Hai că jărniți. Stai așa, vreau să văd cât am 5. Oameni buni. Dați un pic. Hai, o să iasă. Pam! Bye!